Bună ziua, 13 septembrie 2020. La fel ca și ieri, am două regine într-un stup. De data asta amândouă sunt pe aceeași ramă. Vedem regina de anul ăsta. Ok. Și pe partea cealaltă am a doua regină. Trebuie să o identificăm. Albina a fugit să mănânce, a fugit să ia mire în gușă. Vedem botca de matcă de unde a eclozat regina. E tot așa o regină 2017 marcată cu galben. În schimb, sunt foarte multe albine care sunt vopsite, pictate de la polen. A înflorit puțin floarea soarelui după ce a fost reierată. A avut parte și de o ploicică, tot mătculița tânără. Uitați-o pe cea bătrână. Da, 2017, 2020. Da, 2020 și 2017, vopsită cu galben. Tot așa am pictat-o Deci, de data asta pe aceeași fața a ramei sunt amândouă reginele. Da? Matcă 2017 și matcă 2020. Una lângă alta. Una acolo, una acolo, una acolo. V-am spus, sau am spus și în filmul de ieri, se întâmplă foarte des, cel puțin o dată pe an, de 2 ori pe an, să găsesc două regine, dar le ține numai și numai în perioada de toamnă. În perioada de toamnă mi le ține pe amândouă, le ține pe amândouă, dar în primăvară o găsesc doar pe cea tânără. Ok. Am să... Nu știu cum se va vedea. O să iau regina tânără, să încerc să o marchez și pe aceea o introduc în stup. Bun. Markerul pe bază de apă, poluarea anului acesta. Ups. A zburat regina. Mai încercăm până curge pe marker. Apoi mai dau pe lemn puțin să nu curgă mult. De multe ori le-am vopsit, v-am arătat și pe aceea, e vopsită foarte, foarte mult. Nu? Cam așa. Gata.
Bun, o introducem în stup. Operațiunea verificare reginelor e ok. De regulă se întâmplă astea tinere să mai zboară, da? O bag în intervalul între două rame și am grijă. Hai, fata mea, du-te între rame și vezi de treaba ta. Lasă-o în pace. Lasă-o în pace că e noua ta regină. E danul ăsta. Hei, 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 hei. Fără scandal că ne supărăm. Fără scandal prea tare că ne supărăm. Da. Bun. Bun, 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 bun. Aici se vede o ramă plină de puiet. Da, să pun telefonul tot așa. Mai scot câteva rame dacă tot am pornit filmulețul. Hai mă, stai. Așa. Ok. E... Ups. Nu mă înțepați. Nu știu cum să zic, că anul ăsta multă păstură. Vedeți și albinele cum sunt pictate. V-am zis, am florit floarea soarelui. Ok, asta ar fi a treia ramă care avea și pe rama asta. E destul pe cele două rame. Aici nu știu cât se vede. Este plină cu păstură. Am pus pauze din greșeală, nu știu pe unde s-a văzut. Deci pe toate ramele am păstură. Pe toate ramele am păstură, o ramă frumoasă. Fiecare stup are o ramă scobită, le-am luat eu de unde. Îmi intră 100 de ml de pastă. Nu știu dacă s-a văzut rama precedentă. Ok. Asta scobită, vreau să vă zic că și pe asta am puiet. Nu știu cât s-a văzut. O ramă și cu păstură, și cu puiet, și larvar, și multe ouă. E clar. Deci am 3 rame de puiet foarte frumoase. Asta spuneam mai devreme. Stai. Bun. Restul în partea asta din ce am verificat. Stai mai aici. Asta până o să-mi iau și un trepied. Pun telefonul și... Hai mă, șezi blând. Asta, așa, și în partea asta am 3 plăci de miere pe care le știu. Bun, astea două cu puiet care sunt mai negre out în luna noiembrie afară. Aici a avut puiet, nu mai are, o ramă jumătate, are mai multă miere pe asta. Da. Ok. Și acum ultima ramă. Scot și ultima ramă. Asta are 5 kg lejer capul. Cine vrea vine și măsoară ultima ramă, rama cu R. Are 5 kg lejer. De sus până jos. Fiind ultima ramă, e și umflată.
Am să îl închid după aceea. Ce vreau să vă mai arăt, mă rog, completările le-am făcut eu. Roi au primit mai puțin, dar în schimb aici am un roi. Aici am un roi. De fapt el a fost familie, dar am avut o matcă nervoasă, supărată. Și am schimbat-o tot puietul, am luat tot puietul și l-am împrăștiat la toți. Și a rămas doar cu albina culegătoare și mața pe care i-am dat-o eu. Asta mănâncă o pungă de miere de rapiță. Am mâncat și el puțin sirop, dar nu ne batem joc de roi, că nu poate să ducă ei mult sirop. Ok. Și ăsta a avut mai puțină miere. Ăsta i-am pus 3 kg de miere. Aici miere floarea soarelui cu rapiță, jumate i-am pus. Am venit eu cu o sârmă și am înțepat aseară. Dar ce am făcut lui ăsta, s-a rupt puțin prima pungă și am mai pus într-o pungă. Vedem, până săptămâna viitoare poate o ia. Mare treabă cu colectoare de propolis, vă l-am arătat și tura trecută. Nu o am făcut. Nu prea e propolis la mine în zonă, a fost și secetă, nu știu. Am văzut că pe internet sunt care colectează la greu, dar la mine mai puțin. Ăsta a pus 3 bobițe și el. Asta e ceară de aici. Asta de aici e ceară. Și aici puțin propolis. Na. În rest cam atât. Săptămâna viitoare o să le mai fac un tratament. Lui ăsta i-am scos colectorul, au venit celelalte albinuțe ce mai avea pe acolo. L-a lăsat în lateral. Au cărat tot. Oh, a păpat pungulița asta. Ăsta până mâine e gata, pungulița de miere de rapiță. Și mai am unul. Tot așa a avut ăsta. Asta a avut probleme cu regina. Ba n-a acceptat-o, ba i-am dat eu alta. Și lui ăsta i-am dat 3 kg și lui ăsta a fost punga super mega umflat. 3 kg de... A primit și el puțin sirop, dar nu poți să-i dai lui ăsta cât dai la familie. Roade și la ea acolo. Am înțepat-o eu, că uite, a curs pe aici puțin. E bine că n-a curs mult. Stă pe ea și el. Le aranjez eu după aceea. Am trecut pe la ăștia, am mai rupt câteva punți de ceară și am lăsat aici. Vine albința și care ceara în stângă. La ăsta tot așa, mai am vreo 5-6 de ăștia care i-am mai luat eu la mână și am zis că ar mai merge 1 kg de miere.
Și le-am pus, ăsta a avut 1 kg de căpăceală, a avut ăsta. Ăsta a avut 1 kg de căpăceală, hei. Uitați. Deja are, l-am pus de azi noapte, l-am pus pe ăsta. Și în borcan. Ia să vedem ăsta. Ăsta ce a făcut? Și ăsta până mâine cred că o ia. Un borcan de miere. Nu mai completările, stimulările, ce vreți dumneavoastră s-au făcut. Le-am întins eu așa, să zic, să nu curgă din borcan odată pe ele. Am pus în scobitura asta, am pus în capac cu un lemn acolo, să poată să iasă. Am în dubiță api ca să le schimb apa cu totul. Mai sunt câteva bălți pe aici, mai iau ele. Parcă și în ăsta i-am dat aseară. Ia să vedem. Asta i-am dat 2 borcane lui ăsta. Ăsta a mâncat 2 borcane, ăsta a mâncat. Face 500 la anul mai mult ăsta. Un stup bun. Nu mai am... Da, nu știu, știu că a dat miere frumos ăsta. Nu, ăsta, capacul mai e în ăsta. Am încercat și plasticul, ăsta e de plastic e. Anul ăsta acceptabil. Acceptabil, am vreo 50, nu știu, 50-100 de rame de plastic. Bunicel. Și v-am zis, o ramă scobită, fiecare stup, aproape să zicem. Poate unul are 2, unul are 1, dar fiecare stup are o ramă scobită. Cam atât. Cer lăzi am cu urdinișul încoace, aici n-am albine. În ăsta am făcut eu 2 roi din el cu schimbare liniștită. Matca e 2018, dar după aia n-a vrut să mai schimbe. Asta are două rame de plastic. Asta e ramă de anul ăsta, asta e de anul ăsta. Da, că am făcut din el. Nu știu, să scot și o ramă de genul ăsta. Olou! Măi, ce avusești cu mine? Lasă-mă să scot și o ramă. Mă las sau nu mă lași? Of, sunt propolizat. Da. Ăsta e propolizatul. Ăsta e stupul propolizatul, îi zic eu. Mi-a terminat podișorul. Să schimb podișorul, că de când am zis că îl schimb și nu l-am mai schimbat. A pus așa mult propolis, dar cred că anul trecut s-a desfințat podișorul ăsta. Matca de anul trecut, cred că anul ăsta n-am mai vrut să mai pun așa mult propolis. Anul ăsta nu i-a mai plăcut propolisul. Matcă 2018. Mediu la 3 boși de matcă. Eu mai scriu pe capace și mai verific. Mulți și-au schimbat măcile anul ăsta. Cred că și ăsta și-a schimbat-o. O să-l deschidem filmulețul următor. Săptămâna viitoare le iau colectoarele astea de propolis și le fac un tratament. Nu e zonă de propolis aici. Și dacă este, să vă mai arăt ceva. I-am pe ăștia cu 2 regine. Una au 2 ordini și acum le-am închis. Anul trecut nu le-am închis șubărul și au migrat ori într-o parte, ori în alta. Dar au lucrat bine cu 2 regine.
Mai am aici un nucleu de împerechere. Trebuie să-i mai dau mâncărică astăzi. Ăsta consumă. N-ai luat-o, mă? De ieri n-ai luat. Faguri de anul trecut pe care nu i-am tăiat. Da, da, cât un fagure de anul trecut. Să o pun invers, mă. Ups. Hai, stai cu minte că vin la tine și îți mai dau un fagure. Eu i-am mai pus un fagure și pe jos pe acolo. Nu știu cât se vede pe între rame. I-am anucat un fagure și pe jos. Ăla l-a consumat. Ăsta mai puțin. Hai, dă-te la o parte. De la o parte că te închid. Ăsta vreau să-l iernesc. O trece iarna, nu știu. Dacă vreți să-mi scrieți în comentarii, dacă credeți că are undeva la 7 rame în el. Săptămâna viitoare zic eu că iau reginalul ăsta de aici. Ăsta e slăbuț. Iau regina și o să fie unul singur într-o ladă de asta. Și acolo mai am un roi de anul ăsta. Pe 9 rame. E seară. E aproape de 7:30, o aproape de înserate. Mai te înțeapă câte una, ce să le faci. Haideți, poate vă scot acum o ramă de asta de plastic. Că aici am loc. N-am luat alta la mine. Op. Da. Da, da, nu. Haide, mă, lasă-mă. Uite, și la asta merge o pungă de miere. Și-a cărat mierea de pe ea. De pe partea asta a cărat mierea. Nu, să fie 2, 4, 6. Vreo 6 rame mai bune. Mai găsim noi o placă, să-i mai dăm o placă de miere de la altul, care a fost mai harnic. Dar ce să-i pui colectorul ăsta? Că dacă mai puneam și etajul gol deasupra să-l tragă curentul, le dureau dinții pe albine. Și am zis să nu le doară dinții pe albine. Cam atât. Multă sănătate și numai bine vă doresc.